Accident cumplit noaptea trecută pe șoseaua care leagă Timișoara de Lipova pe raza localității Fibiș. O fată în vârstă de 16 ani și prietenul ei de 20 de ani au murit arși de vie în incendiul care a cuprins automobilul în urma impactului cu un pom de pe marginea șoselei. S-a întâmplat chiar într-o curbă unde conducătorul auto a pierdut controlul volanului și a intrat cu toată viteza în pom. Șoferul în vârstă de 19 ani și pasagera din dreapta sa au scăpat cu viață și au fugit de la locul accidentului. De ce ai fugit? Știi că au murit doi oameni. Ce făceați? De unde veneați? După ce a fost prins șoferul, le-a povestit anchetatorilor că totul a pornit de la o glumă proastă. De ce n-ai încercat să-i ajuți? Am încercat. Și n-ai reușit? Nu. Aveai viteză? Nu. Și atunci cum ai derapat? Mi-a dat o pană în picior. Cine ți-a dat? Cel din spate? Vă certați? Pasagera care a supraviețuit accidentului și a fugit odată cu șoferul a fost găsită de polițiști acasă. Era ușor rănită și a fost dusă la spital pentru investigații medicale. Pe numele șoferului a fost întocmit dosar penal pentru ucidere din culpă și fugă de la locul accidentului.